David! David! Suntem la Disney și trebuie să mâncăm și pizza congelată la suprapreț. Un străin, un străin. Un străin. Lângă mine. Opa. Hello! David e pierdut acum și nu ne mai vede. Și acum aș pune AirTag-ul la ureche. Viața. Hai la Cluj. Da, suntem la Paris și am venit să-i facem nepoțelului nostru o super surpriză. Plouă acum, dar hai să vedeți cum a început totul. Iată cadou pentru David. Mulțumesc. E numai cu niște baloane cu heliu care o să se ridice când ajungem la David și înăuntru îi spunem că mergem la Disney. David, l-am întrebat pe David ce se cumpără de ziua lui și el a zis să-i cumpărăm 6 ouă Kinder. Așa că prima dată îi ducem 6 ouă Kinder să vedem cum reacționează. La mulți ani! Pa, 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 pa. Ți-am oferit ce ți-ai dorit. Ce este acolo? Kinder. Câte? 6. 6 ouă Kinder, că atât ai cerut, nu? Mulțumim. Cu drag, la mulți ani, David. Ajutați-l, no! Te ajut eu. Oi, nu pot să o prins, că cas cu ea. Era balonul! Era balonul! Acum îi numim AirTag-ul lui David. I-am pus un AirTag la mână ca să fie safe, că n-am mai călătorit noi cu copii și arată-ne AirTag-ul. No, bun, din Paris mergem cu busul, din aici, din Buzău, cum îi zicem noi, adică din Buvă. Și ne-am luat dus întors, cred că a fost vreo 30 de euro de persoană. Acum așteptăm la tichete, să-i luăm la David tichet de metrou, pentru că noi ne-am luat din aplicație, dar el nu are telefon, așa că nu se poate lua de pe un telefon mai multe bilete, lui trebuie să-i luăm de la ghișeu. O dura mai mult să ajungem din Buvă în Paris la cazare decât am făcut zbor și plecat de acasă și tot. Jumătate de zi mai târziu am ajuns și noi la hotel. Hai să vedem dacă putem să ne cazăm. Ăsta e hotelul ce l-am ales și ok, zic eu, raport calitate-preț, vă zic mai multe imediat. Hai să vedem dacă ne cazează. Bun. Și am ajuns. Bineînțeles, camere franțuzești cât se poate de mici. Nu e o cameră foarte curată și foarte frumușică. Cred că ne-au făcut upgrade din ce am înțeles, pentru că în mod normal eram la etajul 1 și ne-au făcut, era o cameră twin, așa că ne-au dat o cameră double. Aici, în teorie, ar trebui să doarmă David. Tu aici dormi? Aici avem spațiu de depozitare. Ăsta e patul. Avem și aer condiționat pe care probabil nu o să-l folosim. De ce? La ce vrei să-l folosești? Și baia. Ai, chiar frumos, mi-e place. Wow, îmi place filma asta. O avem și acasă. Da? Da, e foarte bună. Bun, și aici avem dușul. Dușul mare. Nu e prea mare. Păi așa sunt camerele în Paris, ăștia fac economie la spații, știi? Și vederea. Ce vedere, David, că n-avem vedere. Vedere frumoasă cu flori. Pentru camera asta am plătit undeva la 900 de lei pe noapte. Foarte mult, dar așa prețurile au fost, cred că una dintre cele mai ieftine, dar în același timp raport calitate-preț super ok, e un hotel de 3 stele. Și jos la recepție sunt bomboane, dacă vreți. Unde am venit? Și ce să fie bucurie mai mare decât să-l aduci pe ăsta micu. Unde am venit?
600 de scări. Vestea bună e că aici era plin de tarabe și o grămadă de samsar și uitați cum au dispărut toți. Asta probabil datorită Olimpiadei. Au vrut și ei să arate bine. În afară de vreme, e interesantă zona asta pentru că de fiecare dată zona asta era plină de mașini și se băga lumea în centru acolo să-și facă poze, dar acum, na, toată lumea își face fără nicio problemă. Și noi poate. Vezi că ar încăpea ăsta în bagaj la tine? Ce? Ăsta. O să pun mai multe bagaje. Și ar încăpea turnul ăsta în bagajele tale? În toate. Ah, ok. Și unde? Acasă unde l-ai pune? O să pun în fața blocului. Acum zona asta de la Turnul Eiffel cred că a devenit una dintre cele mai sigure din Europa, nu de altceva, dar e plin de militari și de polițiști care patrulează cu arme semi-automate. Nu mai este niciun din ăla. Nu mai sunt românii noștri cu alba neagră, nu mai sunt ăia care vând tot felul de suveniruri aici. E o liniște totală aici. Nu mai este aia cu baloane, cu heliu. Eu aproape mi-a scăpat banii pe jos aici, că știu că nu mi-ar fura nimeni. Chiar o zonă super safe s-a făcut aici acum cu Olimpiad. Care îți place mai tare, ăla din București sau ăsta? Amândouă, dar și Turnul Eiffel. Bai, cu ăștia mici, că orice și oriunde ei duce, tot la Mac vor să mânce. Fai, ai. Mac, pizza, nu asta Eu visează. care aș mânca o supă de ceapă. Dacă era al nostru, nu mânca la McDonald's. Dar ne pot, așa că ne permitem. David, bună dimineața! Unde mergem azi? Și ca să eficientizăm timpul, fugim jos la hotel, la micul dejun. Cu ocazia asta vedeți și voi ce mic dejun au ăștia aici. Care nu este inclus. Nu, plătim. Și costă micul dejun aici 20 de euro de persoană la adulți și am înțeles că 10 euro la copii. Mult. Da, vedem cum e. Și măcar nu trebuie să ieșim din hotel, să mergem să mâncăm undeva și pe aia să ne întoarcem iar, să ne îmbrăcăm pentru Disney. Cum a fost micul dejun? Bun. Sărăcăcios. Are foarte puține chestii, nu are omletă, nu are legume, dar în rest arată bine, dar nu merită cu siguranță 20 de euro de persoană. Noi am mâncat cu 16 euro, 15 euro în alte orașe mari și era mic dejun baban cu de toate. Dar asta e, ne grăbim, hai să ne pregătim să mergem la Disney. Începem cu tatuaje cu Disney. Cumpărat tatuaje cu Disney. Pa, îi dai seama. De la Lidl. Păi, ai. 5 lei bine cheltuiți. Gata, tatuaje tot, uitați, frumos. Și eu, ale mele nu le-ai filmat. Uite-le aici, ale lui Brighi, frumos. Eu de fe. Hai. Când ajungeți la Disney, luați-vă biletele și pentru seară, pentru că seara sunt cam 20-30 de mii de oameni care vor să-și ia bilete și stai cam o oră. Hai! Noi am învățat asta pe propria piele data trecută când am fost. Apropo, noi am mai fost la Disney și anul trecut, dar acum am venit cu David pentru că e ziua lui. Câți ani ai împlinit? 6. Acum o să vedem Disney-ul prin ochii lui. Cred că o să fie super fain. Trecut de coada de securitate, n-aveam nimic. Puteți să aduceți mâncare înăuntru, băuturi, orice, ca să vă simțiți ok, să fie ok pentru copilul vostru. Da, noi am adus apă, că gustări sigur o să vrea de aici, pentru că aici toate gustările sunt cu Mickey. Gogoș cu Mickey, pizza cu Mickey, totul e cu Mickey. Da, ne-am fi cazat și noi aici, dar e gălăgie, e lume multă, na. Nu e așa fain ca la noi la hotel. Da, la noi acolo. Ca la Champere Elize. E mai fain, nu acolo? Acolo este mai mult mai multă liniște când vrei să te odihnești. Că el, Și aici totuși e el a dormit
11 ore azi noapte, deci. Castelul mare? Da! Începem cu chestii basic, mergem pe ăla de la albă ca zăpada. Ei, 30 de minute. David azi e full Mickey. Urechi Mickey, tricou Mickey, Adidas Mickey. Auzi? Tatuaje cu Mickey, da? David, chiloții cu ce? Cu Mickey? Nu te uita, mă, nu te uita. La întoarcere eu vă zic să vă cu piloții Wiz și să te lase pe tine să pilotezi. Că ne-ai dus foarte fain. Uite aici, mergem acum să-l întâlnim pe Mickey Mouse. Și asta e casa lui. Mickey se stă mult, dar pentru copii e super fun, pentru că este ecranul ăsta imens, unde se pun desene. Deci, Până la urmă că stăm puțin, dar stăm de o oră și 10 minute. Nu mă zice. haide, du-te, David! Hello! Am îngățișat. Ți-a plăcut? A meritat așteptarea. Super. Hai să vedem. Ce Hai să tare a văd. fost. Hai să te vedem, David. Tu ți-ai făcut poză cu Mickey. Ce super e! Ce tare e. 200 de lei bine cheltuiți. Nu bine, dar n-ai de ales. N-ai de ales, adică na, ce să faci? Dacă nu, oricum... Dacă nu, 15 euro fiecare poză digitală. Da. Și dai 35, îți dă și 3 rame și 3 nu știu ce. Cât se Mergem stă? la ceșcuțe. Să ne dăm în ceșcuțe. Cât se stă? 10 minute. Deci ca să știți și voi, ăla e de adult și din punctul nostru de vedere e cel mai șmecher, adică Hyperspace-ul e chiar șmecher, te dă peste cap, ăla merită dacă ești adult și mai este unul Indiana Jones și Thunder Mountain, dar în rest noi de data asta o să le luăm pe cele de copii pentru că, na, vă dați seama, cumva pentru el am venit. Nu știu dacă v-am zis prețurile. Noi am zis să venim vinerea pentru că nu-i weekend, nu e așa de multă lume. Am zis că poate încep școlile și o să fie mai puțin, dar de unde e foarte multă lume chiar și astăzi. Și am plătit biletele de adult undeva la 80 de 6 sau 78 de euro, până la 80 de euro. 80 de euro și cel de copii vreo 64 de euro ne-a costat. Wow! Avem un șofer! Dă-i! Ai grijă! Hai mă, David, mă, dar ei să face un accident, nici n-are asigurare mașina aia. Ai grijă aici la bordură! Limită 220 de km pe oră, să nu dai mai tare, da? Uite aici, reducem viteza la 180 de km pe oră, zice. Ba, și acum din nou, viteză de autostradă de Germania. Oh, David! Oh, David! David! Și pe Brighia. Scuze, David a lovit. Hai mă, David, mai ai lovit-o pe Brighi. Cum a fost? Ne-am tamponat un pic. Păi da, și nu era voie. Cine a condus? Wow, unde mergem, David? La Toy Story. Mergem la tren! Care ne plimbă prin jurul Disneyland-ului. Am venit și la Pinocchio. Nu
știi povestea, ce s-a întâmplat cu Pinocchio. I s-a crescut nasul și a plecat. Dar de ce îi creștea nasul? Că făcea prea multe prostii. Pentru că mințea. Da, pentru că mințea. Tu minți? Nu! În secunda asta trebuia să ai nasul de 200 de metri. Fain! Că nici nu e multă lume. Ca să știți și voi, în medie, cam 55.000 de oameni sunt zilnic aici. Lumea se pune deja jos pentru paradă. Foarte multă lume. Și l-au lăsat pe David acolo în față. E parada de la ora 5 jumate. E parada de la 5 jumate, e cea mai șmecheră și de-aia toată lumea vrea. A fost David. Frumos! Cu cine ai dat mâna? Cu Bruto! Și ce merită? Parada asta e emoționată chiar și pentru noi adulții. Chiar a fost faină. Hai să mergem să mâncăm ceva. Ce vrei să mănânci? Pizza sub forme de Mickey. Deci două pizza, două sucuri și o cafea, 170 de lei. Să știți cam la ce să vă așteptați. Mâncare de foarte proastă calitate, dar suntem la Disney și trebuie să mâncăm și pizza congelată la suprapreț, nu-i așa? Unde face pipi Mickey? Asta. O întrebare la care vă rugăm să răspundeți în comentarii. Mulțumim! Mereu acum să ne dăm cu barca pe ceva. Barca prințeselor. Și aici mai este cineva? Nu, da, o să zic că acum să pună un nene. Deci să pună Un străin. un străin. Lângă mine? Opa! Mergem cu trenul. Ui, ce aventură! Ifi pura! Și ziceți că au avut o zi full, trezit de azi dimineață de la 7. Are deja 12 ore de activitate și încă aleargă prin labirint. Da, și o să ne dăm și pe ăsta, deși zici, deci că suntem la Bălci, la Buzău. Și în carusel pentru Brighi. Fericit și David, fericit și Brighi. Mergem să facem niște shopping și apoi așteptăm show-ul de artificii. Mândru shoppingar. Vai. Uite, așa arată 100 de euro în două sacoșe. Of course, Brighi și-a luat un castel Disney pentru Pandora, pentru că Mi-au Mickey. hai că am venit la show și ne-am înghesuit să prindem loc aici în față. Aici o să urmeze show-ul ăla superb. Hai, că a fost fain să mergem și acasă. Ți-a plăcut, David? Da. Am vrut noi să fim și mecheri și știți că ne-am luat de dimineață bilete, ei bine, seara nu mai mers. Deci, practic, am dat 18 euro degeaba, am mai luat încă un rând de bilete. Asta e, mergem acasă, e aproape 11 noaptea, suntem super obosiți. Dar încercăm să nu ne influențeze chestia asta pentru că a fost... Și să nu ne riscăm. Da, pentru că a fost o zi superbă. Da, și mie mi-a plăcut cel mai mult la albă ca să pară artificii, ala cu lumine și Pinocchio. Bun.
Pentru că n-am avut bani de soare pentru toate zilele în Paris, astăzi e a treia zi în Paris în care o să-l ducem pe David să vadă chestiile importante din Paris, adică știți voi. Exact, și alte chestii. Și plouă așa mărunt, na, câinește, zici că e Londra. Dar mergem la turn să vedem dacă prindem bilete să urcăm până Dar sus. nu-i frig, Online nu se putea, da, nu-i frig, 20 de grade, e decent. Cu Paris amândoi, uite-te aici, Paris, pa. Numai eu nu sunt cu Paris, îmi pare rău. Cate, din cauza vremii sau anumitor chestii, momentan este închis topul și cumva putem să mergem numai până la nivelul ăsta. Așa că ne-au zis că să revenim, pentru că momentan este închis. Așa că unde mergem? Hai să încercăm să mergem la Louvre, pentru că un pic plouă și dacă stăm înăuntru poate o fi mai ok. Hai! Hai să luăm și bilete, să vedem. În teorie ar trebui numai eu să-mi iau bilet, că ăștia sunt sub 26 de ani. Cum a fost la Mona Lisa? Frumos! Cum? Frumos! David e pierdut acum și nu ne mai vede. Și acum aș pune AirTag-ul la ureche, ca speră să ne audă. Dar uite ce ascultă, că e să stea într-un loc. Da, i-am zis să stea într-un loc, dar nu prea stă. Plânge, să vedem. Deci, până la urmă am reușit să găsim un samsar în tot acest Paris și Brig și David și-a luat acest turn cu Eiffel cu lumini. Să vedem cum se luminează, David. David, hai să vedem. Wow, cum se aprind luminile la turnul Eiffel. Oricând aveți nevoie de un negociator, call me. Chiar se știe, Brig, el a negociat de la 15 la 10. Nu de altceva, dar am văzut în magazine același turn cu vreo 30, 35, 40. Dar probabil dacă puteam să exagerez mai jos, dar nu, am zis, hai că 10 e rezonabil. Și de metal. No? E metal, wow! No, și să înceapă aventura. Ne-am luat bilete combine, urcăm jumate pe scări la turnul Eiffel până pe la etajul 2 și de acolo, dacă avem noroc, urcăm și la celălalt etaj. Vedem noi ce idee bună a fost să urcăm cu un copil de 6 ani, vreo 600 de scări. Hai să vedem. Uite de jos, nu? Nu de tine. Dacă se sparge sticla acum. Vezi că o crăpat. Păi nu? Etajul 2. Hai să mergem la top. 131, 132, 133. Așa se țin copii ocupați. Wow, David! Cât de sus am ajuns! Dacă acum se răstoarnă turnul cu noi. Asta ne-a costat 60 de euro, undeva cam 25 de euro biletele de adulți până sus, adică urcatul 2 etaje pe scări și ultimul cu liftul și vreo 10 euro pentru copii, infants, ceva de genul. Așa mă bucur în ieșirea asta că am reușit să îi smulgem bucurie la David. Și așa în Elisei. Așa în Elisei. E așa de inocent și parcă asta contează, restul nu mai contează parcă. Ce zici? Mano, ce zici? Că Ce zici? mi-a plăcut că te-am adus aici. Da, și mie cu Wizul. Ca și cum trebuia să-l aduc cu avion privat. Deci da, se poate coborî și urca și coborî cu un copil de 6 ani scările, mai ales ca unul ca David. Da. Zice că nu-l doar, Ar mai urca o dată. Mie personal îmi tremură, deci. Uite unde am venit. La Sacré-Cœur. Hai să trecem. Îi arătăm și Sacré-Cœur, el e nebunit de biserici, clopote, tot ce ține de treaba asta, așa că am ajuns și aici. Asta nu știu dacă e Sacré-Cœur. Da, da. Biserica Mântuirii Neamului. Uite ce a luat David. Pentru cine ai luat?
educatoare și îngrijitoare. Câte două. Și pentru seară am venit aici să-i arătăm și turnul luminat lui David.